Așa, așa. Face, blocam tot ăsta. Un pic mai întâmplă. Văru, bravo! E ca postura. Da, la urmă ăsta e... Hai. Dă cu... Dă-mi mă. Cu tupeu. Trebuie să-i dea cu tupeu. Să dea mai tare, să rupă mare. Dă-te, dă-te pe aici, oia. Am fundat evacuare. Stai, stai, nu mai da în spate! Văru! Nu mai da în spate! Nu mai da, lasă un pic așa! Încearcă, Adi! Virează maxim dreapta, așa! N-a rupt-o, n-a rupt-o! Așa, așa, că pune în spate! Ușurel, ușurel. Bă, Adi, virează dreapta! Virează, nu! Virează dreapta, nu da în spate! Ia mai mult, ia mai mult. Virează încoace! Lasă așa! Las că te trag eu, Nicu. Iese, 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 dă-i! Nu lăsa! Poate să ne mai ok. Adi, virează puțin încoace! Așa! Dă-i în spate, că e ok. Hai. Ce oameni de buni. Aude cum a fier noroi aici. Da. Ești în aer. Ești în aer.